Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la noul episod. Astăzi o să filmăm ceva, că, uite, să zicem Don't Ping Horror Short. Deci, aici este, uite, scrieți aici, deci acolo putem să vezi dacă ceva e horror, adică te sperie. Încearcă să nu întorci privirea altui cuva, că poate te sperie sau te face să râzi. Deci, hai să dăm drumul de la început. Deci, să vedem asta. Deci aici pe canalul, deci puteți să dați like-uri. Am făcut 20 de abonați pe canalul meu, uite, care l-am filmat, uite cum îl filmez. Uite ce început aici. E întuneric. Uite, tipa asta se joacă pe jocul Nintendo Switch. Și o cheamă Ioana. Bună, Ioana. Mă cheamă Darius. Mă numesc Darius și am 10 ani. Sunt zodiac săgetător. Am și mașină dacă vrei. Am un BMW seria 6. Mă, dar ce joc se numește asta, fraților? Scrieți în comentarii. Aha, iese din fum de la țigare acolo. Parcă cineva fumează acolo, nu știu. Auziți cu zgomot, parcă bate cineva acolo. Dacă văd din doar, mi se pare mie. Ok, să avem grijă să nu se întâmple ceva. Ok, joacă de continuare, Ioana. Nu te crezi, al deschis singur dulapul. Apare că te la joc. Se închide și singur. Ok, ce șmecherie. Mai poate și luminile alea tu să se închide, să se stingă așa. Oh my god. Bă, nu te cred, uite, cu zâmbetul pe buze. Ce tare jocul ăsta, nu știu. Aș vrea și eu să mă jocul ăsta, dar poate e horror. Ok, deci acum să spera ce o floare. Ce se întâmplă? Nu te cred. Ce creatură e asta, bro? Pe bune, e o gigantică acolo. Cum vede, bă. Bă, da, ce tristă se pare, Ioana. Și când zâmbește e foarte frumos. Deci ceva e de la ușă, se pare că nu stă mie să nu-și că a intrat în cameră la ea. Mamă, s-a aprins singură. Deci poate de la joc este. Și poate de la joc stă mie, că pentru că se joacă un joc cel mai horror, doamne. Este foarte horror, bă, frate. Băi, fraților, ce mai horror videoclip. Deci 100.000 nu cred că mai mă uit. Chiar mă face să mă râd sau să râd, să mă sperie, nu te cred ce s-a speriat. Ioana a spus pe undeva. Te mâncă cumva cineva. Mă devine creatura aia albă, că nu știu cum se numește. Ok, se uită Ioana la ceva, să nu aibă grijă să nu se... Oricum, acolo e mai întuneric. Casa ei. Și acum se joacă în continuare, deci parcă se uită la joc. Deci, o fată aia în joc o cheamă Zozu. Și, uite, ce-o fi aia să zici, că a intrat în camera aia. Da, da, chiar pe bune a intrat. Unde să ies? Dă pe ies, dă pe ies. Dacă dai pe 9 să vezi că intră. Dă-i pe ies. A dat pe 9. Înseamnă că a intrat în cameră la tine. Poate ceva invizibil, stă mă. Ți-am zis, Ioana, ți-am zis să nu dai pe 9. Ți-am zis să dai pe Ioana, ți-am zis.
ți-am zis și aia. Jur pe undeva. Doamne, ce n-am, mă sperie. Eu nu mai mă uit. Eu am fost ceva alb. Chiar creatura aia pe bună. Nu mai te juca jocul la cap de Ioana. Nu mă privi să te mint. Nu mă privi să te mint, a spus. Nu mă privi să te mint. Bă, nu te cred. Ce treacu s-a făcut în pătură așa? Ok. Ce s-a speriat? Bă, că s-a făcut direct un om de pătură, bă. Tip de pătură, zici că e. Chiar asta m-a făcut să râd. Asta a fost cea mai amuzantă fază. Ok, a dispărut. Nu mai e. Oh my god, fața are Ioana așa, te vine să plâng acum, nu? Ai, nu te panica, Ioana. Ești în regulă. Zozo are dreptate, se uită încolo. Ok, becurile sau poate rămân așa. Nu știu dacă mă. Să nu privești acea lucru, poate e gigantică sau amuzant. E speriat sau amuzant. Bine că ai reușit, Ioana. Ai scăpat cu bine. Așa că asta e. Bravo. Sau nu cred că e. Nu. Nu te cred. Ce naiba creatură e aia? Lol. Ăsta nu se spală vreodată pe dinți. Ce dinți are? Sau pro. Ăla cred că era un schelet. Chiar era un schelet, pe bune. Deci ok, chiar nu fac oricum videoclipul ăsta. Dați un like și la revedere. Pa, pa!